A nega greșelile este o dublă greșeală. Cereți sfaturi de la tineri și bătrâni, dar urmați-vă propriul bun simț. O femeie fără rușine este ca o mâncare fără sare. Rana provocată de o suliță se poate vindeca, dar cea provocată de limbă este incurabilă. Mânia prostului este în cuvintele sale, cea a celui inteligent în faptele sale. Adevărul care doare este mai bun decât minciuna care te face fericit. Armata de oi condusă de un leu va învinge armata leului condusă de o aie. Zâmbetul este limbajul oamenilor inteligenți. Dumnezeu ne-a creat cu două urechi, doi ochi și o gură, pentru că trebuie să ascultăm și să vedem de două ori înainte de a vorbi. Nu ești ceea ce realizezi, ești ceea ce depășești. Nu există înlocuitor pentru experiență. Răbdarea este cheia soluției. Cel care vrea să facă ceva găsește o cale, cel care nu vrea să facă nimic își găsește o scuză. O inimă liniștită este mai bună decât un sac plin de aur. Răbdarea este un copac cu o rădăcină amară, dar cu fructe foarte dulci. Omul este dușmanul a ceea ce nu cunoaște. Un om înțelept își amintește întotdeauna de prietenii săi, dar un om prost își amintește de ei doar atunci când are nevoie de ei. Fii prieten cu tine însuți și vei fi prieten cu ceilalți. Dacă o femeie s-a dăruit ție de la prima întâlnire, atunci ea va fi binevoitoare și cu alți domni. Nu disprețui un rival, oricât de mic ar fi, țânțarul poate strica ochii leului.